Salutare! Astăzi o să testăm consumul la Moara Blade. Maxim, dacă ea zice 5,2 amperi, mai mult de 1300 W n-ar trebui să tragă în sarcină. Avem wattmetru aici, dăm drumul în gol. Deocamdată 400 de W. Lăsăm puțin să se încălzească. Începe să mai crească consumul în gol. Începem să-i dăm drum. Deci cam asta e treaba cu consumul Morii, nu consumă 3000 cum scrie pe ea. 2700, nici n-avea cum, era contra legilor. Dar ați văzut, la maxim ajunge la 1400 și ceva. Iar când e în gol, 470-500 W. Așa că o puteți folosi, e și economică. În 10 minute ai macin un sac de muruială. Puteți folosi fără griji și pe instalațiile de aluminiu de la casele mai vechi, nu or să fie probleme. Da, cam acestea fiind spuse, la revedere!